Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate ceresc mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta, și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, ca să fii îndreptățit întru cuvintele Tale și să biruiești când vei judeca Tu. Că iată, întru fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată, adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă vei curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele, șterge-le. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase-va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că de-ai fi voi jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, întru bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prin osul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul Tău viței. Cel ce verși mir de preț la toată lumea
și mie celui nevrednic și mai mult păcătos decât toți, dăruiește-mi ca să-ți aduc ție cântare, Părinte Nicolae. Tu, ca cel ce ai îndrăznire către Dumnezeu, slobozește-mă din toate necazurile ca să-ți strig ție, bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni. Arătat-o de-ai în vis împăratului celui cinstitor de Dumnezeu și pentru moartea voievozilor acelora l-ai îngrozit pe el și de grabă, ascultând de porunca ta, Nicolae, a poruncit ca să-i slobozească pe dânsii. Pentru aceea ei au fost cuprinși de bucurie și de frică, iar eu cu dânsii strig ție, Nicolae. Bucură-te, capul cel sfințit, bucură-te, cel ce ai sfărâmat capul cel diavolesc cu rugăciunile tale, bucură-te, slujitorile al împăratului tuturor, bucură-te, ajutătorul celor credincioși, bucură-te, întărirea ortodoxiei, bucură-te, pierzătorul celor fără de lege, bucură-te, cel ce ești insuflat cu suflarea Duhului Sfânt, bucură-te, cel ce ai pierdut viforul mulțimii zeilor, bucură-te, cel ce ești dinpreună vorbitor cu îngerii, bucură-te, izgonitorul demonilor, bucură-te, graiule al dumnezeștilor cuvinte, bucură-te, cel ce a stupat gurile ereticilor, bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni! Bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni! Pe pământ, al doilea înainte mergător te-ai arătat, Nicolae, spre mustrarea fără de legilor, că acela a mustrat pe Irod, făcătorul fără de legii, iar tu ai rușinat pe Arie cel orbit cu eresul. Și toată lumea ai voit să o curățești de învățăturile lui cele nedrepte și să luminezi turma ta ca un părinte și învățător. Pentru aceea strigăm lui Dumnezeu, Aliluia, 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 Aliluia. Vrând dimineața Avlavie, după porunca împăratului, să scoată pe cei legați din temniță la tăiere, tu cu minunile tale mai înainte ai apucat prin vis și îngrozindu-l pe el ai zis, nimic să nu faci bărbaților acelora, că nevinovați sunt spre tăiere. Pentru aceea și noi cu dânsii strigăm ție, Nicolae mărite, bucură-te, mare făcătorile de minuni! Bucură-te, grabnic ajutătorule, bucură-te, cald folositorule, bucură-te, cercetătorul celor necăjiți, bucură-te, limanul cel lin al celor înviforați, bucură-te, mângâierea celor ce plâng, bucură-te, hrănitorul celor flămânzi, bucură-te, povățuitorul celor orbi, bucură-te, bogăția săracilor, bucură-te, toiagul cel tare al bătrâneților, bucură-te, cununa bisericii, bucură-te, părintele săracilor și bun dăruitorule. Bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni, bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni. Am auzit, Nicolae, de minunile tale și m-am spăimântat, că de bucurie și de frică fiind cuprins, ce am a răspunde nu mă pricep, ci tu cu rugăciunile tale cele neîncetate, luminează-mi mintea ca să cânt lui Dumnezeu, dinpreună cu tine, Aliluia, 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 Aliluia! Arhanghelii cu îngerii se minunează, Părinte, de credința ta cea tare către Dumnezeu. Apostolii cu prorocii se laudă cu tine. Oamenii cei drept credincioși spre tine au nădejde. Pentru aceasta și eu, deși sunt nevrednic, strig ție, Sfinte Nicolae. Bucură-te, cel ce ești împreună locuitor cu îngerii, bucură-te, cel ce aduci întristare diavolilor, bucură-te, cel ce e slujitor asemenea cu Grigore teologul în preoție, bucură-te, împreună vorbitorile cu Ioan Gură de Aur, bucură-te, prietenul marelui Vasile,
Bucură-te că dinpreună cu dânsii tai eresurile. Bucură-te cel ce porți o credință cu dânsii. Bucură-te cel ce faci minuni spre împăcare. Bucură-te cel ce cureți lumea de mulțimea zeilor. Bucură-te cel ce ai vorbit mai dinainte despre cinstirea născătoarei de Dumnezeu în biserică. Bucură-te că rușinând pe arie înșelătorul, la sobor l-ai învins. Bucură-te că pe fecioarele acelea le-ai oprit de la împreunarea cea desfrânată cu ajutorul tău. Bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni! Bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni! O mare făcătorule de minuni, Nicolae, deși pe fecioarele acelea voia tatăl lor să le dea la desfrânare din pricina sărăciei, tu, părinte, mai înainte apucând aur din destul tatălui lor ai dat. Pentru aceea, nepricepând ei de unde se făcea aceasta, minunându-se, au strigat lui Dumnezeu cântarea Aliluia! Aliluia, Aliluia, Aliluia! Ca să arăți a ta mare milostivire către cei săraci prea fericite, bătrânului noaptea înascuns 3 legături de galben de aur ai dat, izbăvindu-l pe el și pe fetele lui de la căderea în păcat. Pentru aceea auzi de la toți, bucură-te visteria milei lui Dumnezeu, bucură-te primirea mai înainte a cunoștinței lui, bucură-te dătătorule al bunătăților lui Dumnezeu, bucură-te hrana și bucuria celor ce aleargă către tine, bucură-te pâine de hrană neîmpuținată celor lipsiți, bucură-te bogăție de Dumnezeu dărită celor ce viețuiesc în lipsă pe pământ, bucură-te ridicarea grabnică a săracilor, bucură-te cugetarea limpede a celor necăjiți, bucură-te că ești blând ascultător al celor neputincioși, bucură-te dulceața a toată lumea, bucură-te mirele celor trei fete, bucură-te izbăvitorul necazurilor mele cu rugăciunile tale. Bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni! Bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni! Către biserica ta mergând oarecând Vasile, sârguindu-se să-ți aducă dar, a fost răpit de agareni și dat de ostașului Amira stăpânului lor spre slujbă, iar părinții lui erau întristați, însă n-au încetat a îndrepta către tine rugăciuni și trecând ziua praznicului tău către seară, l-ai pus pe el înaintea lor și văzând-i această minune, cu tine cântau lui Dumnezeu cântarea de bucurie, Aliluia! Aliluia, Aliluia, Aliluia! Mergând fiul lui Agricola să dea un pahar lui Amira, a stat înaintea lui cu frică. Iar tu, părinte, rugat fiind de părinții lui, l-ai izbăvit pe el din mâinile lui Amira într-un ceas. Pentru aceea cu dânsii strigăm ție, Nicolae, ca unui păstor. Bucură-te, ierarhul Domnului! Bucură-te, luminată propovăduire a creștinătății! Bucură-te, cel ce porți nume de biruință! Bucură-te, stârpirea patimilor celor neroditoare! Bucură-te, aducerea de roadă a pomilor celor duhovnicești! Bucură-te, îndreptătorul drept credincioșilor! Bucură-te, prădarea păgânătății! Bucură-te, doctorul cel fără de plată! Bucură-te că în dar ai luat și în dar împarți tămăduiri. Bucură-te, bunule păstor al celor neputincioși! Bucură-te, cel ce izgonești dintre noi pe slujitorii cei diavolești! Bucură-te, desfătarea toată lumea! Bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni! Bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni! Minunată s-a arătat nașterea ta, Nicolae,
credincios fiind tu pe pământ din vremea nașterii tale, că ai supt numai din sânul cel drept și de la sânul Maicii tale te-ai făcut făcător de minuni. Pentru aceea și acum cu tine cântăm lui Dumnezeu, aliluia, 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 aliluia. De împresurările diavolești izbăvești pe oameni, Părinte, cu rugăciunile tale, cel ce cu râurile sudorilor tale ai stins mulțimea zeilor celor păgâni. Pentru aceea și acum dăruiește vindecări neputinților mele ierarhie ca să-ți strig ție. Bucură-te, Nicolae, bucură-te, făcătorile de minuni, bucură-te, ierarhie, bucură-te, preacuvioase, bucură-te, preafericite, bucură-te, cel ce ești cu nume mare, bucură-te, preamărite, bucură-te, hrănitorul pusnicilor, bucură-te, învățătorul înfrânării, bucură-te, îndreptarea celor rătăciți, bucură-te, că altceva nu știu să grăiesc fără numai bucură-te, bucură-te, că prin tine ne îndestulăm de lumină. Bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni! Bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni! Având vicleană cunoștință, Arie a început a învăța eresurile cele fără de Dumnezeu și a intrat în turma ta ca un lup, vrând ca o fiară să o apuce. Dar tu, prea lăudate, de grabă alergând către stăpânul, cu rugăciunile tale ai izgonit toată nebunia lui și ca pe o fiară cumplită l-ai surpat. Pentru aceea cu tine, Nicolae, strigăm lui Dumnezeu, celui ce ți-a dat ție această putere, aliluia, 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 aliluia. Mai înainte, împotrivindu-te eresului lui Arie, cel de trei ori blestemat, ai rușinat a lui fără de Dumnezeu învățătură și ca pe un al doilea Iuda surpându-l l-ai lăsat. Pentru aceea și eu strig ție neîncetat, bucură-te, întâi stătătorule, pe scaunul mirelor, bucură-te, mari ierarhie al Lichiei, bucură-te, cale nerătăcită a celor ce înnoată pe mare, bucură-te, timpan, ce dai sunet de dumnezeiască glăsuire, bucură-te, chimval bine răsunător, bucură-te, trâmbița Sfintei Treimi, bucură-te că ai stricat trâmbița eresurilor lui Arie, bucură-te, strigă ție Constantin, bucură-te, a grăit ție Avlavie, bucură-te, a adus ție tatăl cu fetele sale, bucură-te, au grăit Agricola cu Vasile, bucură-te, că prin tine de mânia potopului izbăvindu-ne, pace cu Dumnezeu aflăm. Bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni, bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni! Minune dumnezeiască te-ai arătat, fericite, celor ce alergau la biserica ta de Dumnezeu purtătorle, de multe feluri de necazuri și năvăliri izbăvindu-i, Părinte, pe cei ce după Dumnezeu spre tine cu credință și-au pus nădejdea, cântând lui aliluia! Aliluia, aliluia, aliluia. Ca cel ce ai îndrăznire către Hristos, Nicolae, că turma lui păzești de lupii cei văzuți și nevăzuți, și de la cei ce scapă sub acoperământul tău, nu te întorci. Și mie, celui ce sunt învăluit de gânduri și de lucruri viclene, dă-mi mână de ajutor, Părinte, ca să-ți strig ție. Bucură-te, Nicolae, prea lăudate! Bucură-te, întărirea mirelor! Bucură-te, podoaba Lichiei! Bucură-te, cârmuitorul cel bun! Bucură-te, că dinpreună cu îngerii salți! Bucură-te, căci cu arhanghelii te veselești! Bucură-te, că fără de materie cu heruvimii slujești făcătorului! Bucură-te că pe Arie diavolul cel întrupat l-ai surpat.
Bucură-te cel ce dăruiești miros bun, bucură-te cel ce respingi mirosul cel rău, bucură-te albeală care speli patimile, bucură-te roșeală care acoperi păcatele, bucură-te Nicolae, mare făcător de minuni, bucură-te Nicolae, mare făcătorule de minuni. Nu pricep de unde voi începe a-ți aduce laudă, părinte, care cântare îți voi cânta sau cu ce cununi te voi încununa. Că de-mi voi aduce aminte de voievozi, mă minunez, de vasile mă mir, despre fecioarele acelea nu mă pricep ce să gresc, de toți numai mă minunez și împreună cu tine, lui Dumnezeu, celui ce ți-a dat ție cele preamărite, laudă îi trimit, cântarea Aliluia, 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 Aliluia. Văzând stăpânul la toate neamul omenesc pierzându-se cu eresul nebuniei lui Arie, pe tine te-a dat mustător nebuniei lui, dar tu, ca un părinte, de la masa învățăturii dumnezești, ca pe un urât l-ai lepădat. Iar pe mine, cu fărămiturile ortodoxiei, mă miluiește ca să-ți strig ție. Bucură-te, Nicolae, Israelul cel nou! Bucură-te, sabie ascuțită care tai nedumnezeirea! Bucură-te, întărirea credincioșilor! Bucură-te, omorârea celor fără de lege! Bucură-te, cel ce ai luat Duhul Sfânt ca un porumb! Bucură-te, cel ce înneci duhurile cele viclene în marea cea de foc! Bucură-te, porumbelul Domnului! Bucură-te, cursă prinzătoare asupra celui viclean! Bucură-te, cel ce dăruiești celor legați slobozire! Bucură-te că ai legat eresurile cele fără de Dumnezeu! Bucură-te că deschizi gurile ortodoxilor! Bucură-te că legi limbile celor vicleni! Bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni! Bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni! Auzit am pe Vasile acela grăind și înaintea tuturor spunând minunile tale pe care le-ai făcut cu dânsul, părinte. Și minunându-mă, am preamărit puterea cea dată ție de la Dumnezeu, că tu, ca un bun păstor, de grab alergi către cei ce te roagă pe tine și pentru toți te rogi lui Dumnezeu și stăpânului, cântând Aliluia! Aliluia, Aliluia, Aliluia! Izbăvește-mă, părinte, cu rugăciunile tale, ca și pe Vasile acela. Auzi-mă, preacuvioase, cu auzul tău, precum ai auzit pe voievozii cei legați. Dă-mi mână de ajutor, Nicolae, precum ai dat celor ce se învăluiseră în mare, ca să strig, bucură-te al doilea Moise, bucură-te tablă duhovnicească, bucură-te haina preoției, bucură-te mai înainte arătătorul dreptății, bucură-te întunecătorul nedreptății, bucură-te de Dumnezeu încununate ierarhie, bucură-te cel ce îngădești gurile celor hulitori de Dumnezeu, bucură-te lumina cea aprinsă cu dumnezeiască văpaie, bucură-te că ai stins văpaia cea diavolească, bucură-te aur de Dumnezeu lămurit, bucură-te cel ce ai afundat pe satana ca plumbul în adânc, bucură-te mărgăritar mult luminos, bucură-te Nicolae, mare făcător de minuni, bucură-te Nicolae, mare făcătorule de minuni! Tu ești păstorul cel bun, Nicolae, că turma ta o povățuiești către pășunea cea duhovnicească și din izvorul raiului o adăpi pe ea. Pentru aceea, împreună cu tine, strigăm lui Dumnezeu Aliluia! Aliluia, Aliluia, Aliluia!
Raiului fiind fericite, că ai stâlpări de rugăciuni neîncetate către Dumnezeu, dă-mi și mie sub umbra acelora totdeauna a mă umbri ca să-ți strig ție. Bucură-te, viețuitorle al lăcașului celui preanalt! Bucură-te, cel ce ai necat pe fiii diavolești! Bucură-te, păzitorul rânduielii tale! Bucură-te, mitropolite! Bucură-te că ai rușinat basmul eresurilor lui Arie! Bucură-te, maica mulțimii popoarelor pământești! Bucură-te, rana mulțimii diavolești! Bucură-te, părinte și învățătorule! Bucură-te că pe dascălul eresurilor l-ai rușinat! Bucură-te, cel ce ai cinstit căruntețele, înfrumusețându-le cu înțelepciune duhovnicească! Bucură-te, cel ce ai rușinat căruntețele lui Arie cele urâte! Bucură-te că prin tine ne-am învățat a ne închina ziditorului întreime! Bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni! Bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni! Înțelepciunea ta cea întru tot cinstită, pe Arie cel rătăcit l-a rușinat și mintea ta a stricat mulțimea zeilor. Mântuiește și sufletul meu cel rătăcit și mă învață a striga cu tine lui Dumnezeu. Aliluia! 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 Cu inima m-am spăimântat, cu sufletul m-am tulburat, cu limba nu pricep ce să grăiesc fără numai acestea. Bucură-te, cel ce ești mai mare între preoți! Bucură-te, cel ce ești întâi stătător pe scaunul mirelor! Bucură-te, împreună șezătorile pe scaun cu apostolii! Bucură-te, cel ce ești lumină înaltă! Bucură-te, cel ce ai surpat înălțările gândurilor celor diavolești ale lui Arie celui bârfitor! Bucură-te, rădăcina dumnezeiescului pom! Bucură-te că ai tăiat rădăcina eresurilor satanei! Bucură-te, pomul cel sădit de îngeri! Bucură-te, cel ce ai încuiat pe îngerul satanei într-o adânc! Bucură-te, liman lin al celor învăluiți! Bucură-te, bunule cărmuitor al corabiei celei duhovnicești! Bucură-te că prin tine ne învrednicim de viața cea fără de sfârșit! Bucură-te, Nicolae, mare făcător de minuni! Bucură-te, Nicolae, mare făcătorule de minuni! O prea minunate, părinte Nicolae, plâng și strig către al tău sprijin, aducând-ți această puțină rugăciune, ca să mă izbăvești de munca cea de veci cu rugăciune tale, ierarhie prea lăudate, și să mă învrednicesc de veșnica împărăție, ca împreună cu tine să cânt lui Dumnezeu cântarea Aliluia! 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 O prea minunate, părinte Nicolae, plâng și strig către al tău sprijin, aducând-ți această puțină rugăciune, ca să mă izbăvești de munca cea de veci cu rugăciune tale, ierarhie prea lăudate, și să mă învrednicesc de veșnica împărăție, ca împreună cu tine să cânt lui Dumnezeu cântarea Aliluia! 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 O prea minunate, părinte Nicolae, plâng și strig către al tău sprijin, aducând-ți această puțină rugăciune, ca să mă izbăvești de munca cea de veci cu rugăciune tale, ierarhie prea lăudate, și să mă învrednicesc de veșnica împărăție, ca împreună cu tine să cânt lui Dumnezeu cântarea Aliluia!
Aleluia, aleluia, aleluia. O prea bunule părinte Nicolae, păstorul și învățătorul celor ce aleargă cu credință către a ta folosire și cu fierbinte rugăciune te cheamă pe tine, sârguiește de grab a le ajuta. Izbăvește turma lui Hristos de lupii cei ce o răpesc pe ea și toate părțile creștinești le îngrădește și le păzește prin sfintele tale rugăciuni de gâlcevile lumești, de cutremur, de venirea altor neamuri, de robie și de războiul cel dintre noi, de foamete, de potop, de sabie, de boală și de moarte grabnică. Și precum ai miluit pe cei trei bărbați ce ședeau în temniță și i-ai izbăvit pe ei din mânia împăratului și de tăierea sabiei, așa mă miluiește și pe mine, cel ce cu mintea, cu cuvântul și cu lucrul sunt într-un tunericul păcatelor. Și mă izbăvește de mânia lui Dumnezeu și de munca cea veșnică, astfel ca prin solirea ta, cu ajutorul, cu mila și cu harul lui Hristos, Dumnezeu să-mi dea viață lină și fără de păcat, ca să viețuiesc în veacul acesta și de partea cea de-a stânga să mă izbăvesc și de partea cea de-a dreapta, împreună cu toți sfinții, să mă învrednicesc. Amin.